nothing in the world like gold, you know? Nimic nu e mai grozav pe lumea asta decât aurul. Aurul care strălucește mai ales în lingouri. E superb. E o culoare pură. Și știi că aurul nu ruginește. Strălucește chiar și acolo, în adânc. Eu știu însă unde e aurul. Hai. Nu e niciun fel de aur. Hai. Multă lume, 30-40 de persoane. Ia vină încoace. Treci încoace imediat. E vrei niște icre negre? Sigur că da. Da, sigur că da. Esem și de-alea mici de tot, nu? Și șampanie. Cutii întregi de șampanie. Lăzi. Da, vezi să nu-mi strici rochea înainte de petrecere. Păi ziceai că lipsesc până mâine. Fă patul. Și încerc să rețin cât mai mult. Scoate-ți rochea, repede. Domnule Baker, dar ce s-a întâmplat? Hai, mișcă mai repede, Lola. Mă mișc cât pot de repede. Îmi pare rău că a durat atât. Ce vreți, băieți? Să-l prind pe iubitul tău care precis face trafic de droguri. Ia potolește-te. O singură dată să mai pui mâna pe mine și... E ce faci, contrabandă și tu? Fii și tu mai prietenoasă, altfel o să-ți pierzi slujba. Să nu te lași impresionată. Nu reușesc. Ăștia vorbesc de iubitul meu de parcă ar fi un criminal. Ce s-a întâmplat? Un caz destul de complicat, un faliment. Să muncești mult prea mult. Hai că așteaptă comenzile. Da, știu, dar n-ai spus tu că să fiu mai prietenoasă, că prinde bine, că o să avem mai mulți clienți? Chris, știi, am avut un vis iar. Parcă eram iar în casa în care m-am născut. Intram în bucătărie și mama era la masă. Și a ridicat
o bucată mare de aur. Și îmi zâmbea, mă întindea lingoul ăla. Am încercat să mă îndrept spre ea, dar parcă mă înțepeniseră picioarele și... Apoi m-am trezit. Noi niciodată n-am avut prea mult. Toți s-au descurcat mai bine decât noi. Ceilalți copii aveau hăinuțe noi și puteau da petreceri. Îmi pare rău că sufer atât din privința trecutului. Și ce viitor ne așteaptă? Chelnăriță și strecurându-ne din când în când pe barca familiei Baker. Trebuie să plec acum. Samson, bună! Ce-i cu tine? Ce-ți pasă? Ce-ai pățit? Te-a bătut cineva, nu-i așa? Da, mi-au luat tot ce aveam, pantofii aia buni. Hai că vii la mine. Aș vrea să beau ceva. Să știi că întotdeauna când mă simțeam foarte rău, mama îmi făcea o cacao și îmi reveneam. O cacao? Da. Știi, azi noapte am visat iarăși aur. Probabil că am ascultat prea atent poveștile tale. Dar asta nu-s povești. Ăsta e adevărul. Eu sunt singurul care s-a întors viu de acolo. Dar ce s-a întâmplat cu ceilalți? A venit un uragan. Niște valuri cât munții. Eu m-am apucat de o bucată zdravănă de lemn și așa am scăpat. Ceilalți au murit, zdrobiți de stânci. Apoi am fost dus de valuri la mal. De fapt, noi trebuia să aducem din Bolivia niște metaluri nu foarte prețioase. În schimb, noi veneam din Cuba cu aur. Trecusem și pe la Santa Cruz. Asta n-am spus-o nimănui până acum. Tu vorbești serios, așa-i? Voi fi o multe, dar mincinos nu sunt. Dar ce căutăm noi la bibliotecă? Uite. 46, iulie, 27. Ce? Câți oameni au fost pe vas? 20. Cine era capitan? Un suedez. Sorensen îl chema. Câți au supraviețuit? Numai eu. Dar probabil că în ziar scrie că n-a supraviețuit nimeni. Eu știam că într-o bună zi am să mă întorc după aur. N-am vrut să se știe că am supraviețuit. Avem nevoie de un vas. Și de o grămadă de alte lucruri. Vrei să spui că... Ceea ce bănuiesc eu? Sigur că da. Renunț la slujbă și te ajut. Dar eu n-am nevoie de nimeni, auzi? Ai nevoie de mine. Vasul s-a scufundat acum 40 de ani aproape. Ești sau nu în stare? Împărțim totul pe din două. Hai să bem. Nu, nu, fără băutură. Trebuie să fii treaz. Zău?
Mă rog, So for your gun. dacă trebuie, I want to hire you and your equipment. 500 here, another 500 when we get back. vreau să te angajez cu tot ce ai. 500 acum, 500 când ne întoarcem. Gold. Plecăm după aur. Ia-uzi. I thought these waters every day there's no gold out there. Nu e aur acolo. Nu riști mare lucru. Crede-mă că pleci degeaba. I don't want to see you do it. Ești fată drăguță. Mi-ar părea rău să pierzi niște bani așa. We'll get somebody else. Bine, găsesc eu pe altcineva. Stai. Look, I don't want to take your money from you. Eu nu vreau să-ți iau banii, dar Things being the way they are, având în vedere că așa stau lucrurile, get yourself a diver. s-a făcut. Te-ai ales cu un scafandru. But if the bakers find out, I'm gonna get canned. Dar știi că dacă află familia Baker, am încurcat-o. Nu mai apucă ei să afle. I don't want to Și oricum vreau să te precious boat. concedieze. Scuff mark. The boat will be fine. Look, I know what you're thinking. Vasul nu o să pățească absolut nimic. But what if it pays off? Gândește-te, dacă e aur, Actually fund it. Can you imagine? îți dai seama? We travel all those places we were talking about. O să putem călători în locul ăla despre care am vorbit de atâtea ori. Laura, Samson is an old drunk. Laura, Samson e un bețiv bătrân. Tomorrow. They don't be here. Nici nu o să apară mâine. Be here sober. Ba, o să apară și încă treaz. Ai încredere în mine. Is your partner here yet? Don't worry. Ți-a venit asociatul? Da, liniștit că apare el. Chris, this is Ben Peter. Chris, el este Ben Kitty. Ne-am mai văzut. What's doing it? El ce caută aici? The diver. El e scafandru. A nice boat you got here, Chris. Yeah. Frumos vas. Any other shoes? Da, să sperăm că nu o să pățească nimic. Alți pantofi ai? Da. Bun, să nu rămână urme. Hey, Laura. Yeah. Da, așa e. Hard getting transported to this place. Eau de parfum. Și ce parfum? French perfume. Franțuzesc. Too much. Cam mult. Good looking guy, huh? Ară bine, nu? Ar trebui să mă tund. Oh, you've got shoes on, you know, and Chris is very fussy about them. Vezi că ești încălțat și Chris ține foarte mult la vasul ăsta. Oh, yeah. Stai puțin. Care e locul ideal? În ce parte să dormi? Aici, nu? Still kind of warm. E încă cald patul ăsta. The landlord burrowed in. Parcă s-ar fi luptat două fiare aici. Rich and fancy. Is that what you Haide. Asta vrei, nu? Să fii bogată. Well, what is it? Să trăiești în lux. Nu numai atât. Păi atunci? I want a life for Chris and me. Vreau o viață adevărată pentru Chris și pentru mine. What you got? Norocos băiat. Hai, Kitty, te rog. Maybe it was better than this. Complaining already? Parcă era mai bine dincolo. Deja ai început cu plângerile? As long as I get paid. What's Mă wrong rog. with gift suite? Câtă vreme sunt plătit. Chris wants you in here. Și celălalt? Apartamentul oaspeților? Chris a zis să stai aici. De mâncare. Mi-ai promis, Samson. Well, don't just stand there. We have to sober him up. Nu mai sta așa, trebuie să-l trezim. No more booze. S-a terminat cu băutura. Going for a joyride with your boyfriend? Pleci undeva cu iubitul? Well, it could be. Nu-i treaba ta. He's up to his old trick. Ba da, dacă face iar pe o șmecherie, nu știu la ce te referi. Race director? I'll get you trying to run drugs. Am auzit că faci trafic cu droguri. Your daddy can't buy you out of this one De data asta nici măcar tai că tu nu o să te poate scoate din încurcătură. when he gets back.
Te aștept până te întorci. Și când te întorci, o să caut eu vasul ăsta. Și dacă va fi nevoie să scot scândură cu scândură din vasul ăsta până a afla ce ascunzi. Miroșa sare. I can't go fast enough for me. Parcă nu merge destul de repede. All I really wanted to travel. Go De fapt, eu îmi doresc cel mai tare să călătoresc. I don't want much, just a little bit of what I had. Eu nu vreau mai mult decât am acum. You know what else I want? Știți ce mai vreau? But I really want a piano. Mi-aș dori un pian. Dintotdeauna mi-am dorit un pian. You'll think of a few more things you want. Poți să te mai gândești și la altele, că o să ai destui bani. Because gold is just like booze or gambling. You always want more. Vezi, cu aurul e ca atunci când bei prea mult sau joci cărți. Vrei mereu mai mult. Nu o să se întâmple și cu noi. You know, I worked in a casino in Cuba. Eu am lucrat la un casino în Cuba Seen rich people come in și am văzut oameni bogați intrând în casino busted over the turn of și plecând faliți. I've seen what greed does. Am văzut ce poate să facă lăcomia din om. Noapte bună. Those ashes, Keating. You do that again, you're going to have to replank this entire deck. Auzi, dacă mai faci încă o dată chestia asta, va trebui să lingi cu limba aici. You're on my boat. Vezi că e vasul meu. Auzi, pe cine păcălești tu? Baby, this is boat. Tu de fapt păzești vasul ăsta. E a familiei Baker. Do what I say. Să faci ce spun eu, Get auzi? something straight. Să ne înțelegem. I work for the lady, Eu lucrez pentru domnișoara, not her lover boy. nu pentru amantul ei. Termină, Kitty. Come on, Hai, Chris. Greed and lust will eat you alive. E nimic. Până la urmă, lăcomia o să vă înghită. Nu vreau decât puțină liniște. I don't like the way it looks at you. Nu-mi place cum te privește. Men have been seeing you like that all my life. De când mă știu, bărbații mă privesc așa. I'm not getting any idea. Sper să nu o greșesc cândva, dar... Own me or something? De ce crezi tu că ești proprietarul meu? Never ends. De-aia mi-aparții. Fiecare bucățică din tine este a mea. You're up early. Te-ai sculat de vreme? Da. Dar unde e Do me a favor and don't come. iubițelul?
Nu-i mai spune așa. Era o glumă, nimic altceva. Tu nu-l cunoști așa cum îl știu eu. A trecut și pe clipe foarte grele. Zău, sigur. L-au închis pentru droguri și taică-sul l-a scos în încurcătură. L-au dezmoștenit. Să știi că înseamnă foarte mult pentru mine băiatul ăsta. Deci, după ce găsiți comoara asta, o să trăiți fericiți până la deci bătrânețe, nu? Tu n-ai vise niciodată? Nu. Doar că visezi la tine. We're right here. Acum suntem aici. We're right on course. Suntem pe drumul cel bun. Well, how much further do we have to go? We're at Cât the- mai avem de mers? Well, our destination is somewhere in these waters. Oricum, destinația noastră e în apele astea. Vă anunț eu când ajungem. If we run this course too far, we're gonna get into trouble. Deja am mers cam mult. There's a lot of drug runners out there, and some of those guys would slit your throat for a chance to use this boat. Sunt mulți traficanți de droguri în zona asta și sunt mulți cei care ar fi gata să ne taie beregata numai pentru a pune mâna pe vas. Dacă se încurcă gluma, This will take care of it. cu asta rezolvăm totul. Chris thinks we're on a wild goose chase. Chris are impresia că And I'll tell you, for drumul ăsta e zadarnic. only you. Îți spun eu, Tiny island, numai ție. one day's sail. E o insuliță la o zi de mers de Great Harbor. What's it look like? Acolo s-a scufundat vasul. Și cum arată? Hai să vezi mâine. E drept acolo. Laura. Om la apă, ajutor, ajutor! Laura e în apă. Îi vezi? Nu-i văd. Samson. Laura. Uite. Prindeți-vă bine. Apucați frânghia aia. Țineți-vă bine. Second time the old sea nearly got me. Era cât pe aici să mă înghită marea. E a doua oară că mi se întâmplă. Îmi pare rău. Stupid idea. I should have known better. I really should have known better. Ce idee prostească. The gold. Ce căutăm noi aici? Am venit după aur. Aur? Unde e aurul? Ia să vedem. N-am văzut niciun aur. Ce te-a apucat, băiete? Fata asta era cât pe aici să nece. Da, din pricina ta. Sigur. Ai nebuit-o cu visele tale de bețivan. Gata.
Eu nu văd nicio insulă. Aici e. Mă rog, poate că ai avut vedenie. Maybe you're just making this whole thing up. Poate că e tot o invenție. Poate că nici n-ai fost pe vasul ăsta. You said it was a few hours sail from Grand Harbor? Spuneai că la câteva ore de Great Harbor. Laura, it's a waste of time. Ne pierdem vremea, Laura. Come too far to call it quits. Am ajuns mult prea departe ca să ne întoarcem acum. Mai căutăm. Samson, Come here, quickly, come on. vină repede încoace. Samson, vină încoace, mai repede. Uite, unde? Ați văzut-o? Ia să văd și eu. Deci ați că-s nebun. Uite acolo. Iar aurul e sub noi. Going down, it's my treasure. La urma urmei e comora mea, așa încât mă scufund și eu. Cineva trebuie să rămână aici. Ți-e frică să nu-ți luăm aurul? Uite, căutăm pe rând dacă vrei. Seabed shifts after every storm. Even if this is the right island, that wreck... Ce rar să fie. Normal, după atâtea furtuni, epava aia poate fi oriunde, chiar dacă asta e insuluța. Oricum să știi că eu nu sunt plătit să cercetez tot oceanul. Ar putea să coboare chiar bătrânul după aur, nu? Hey, partner. Ce faci, asociatule? I ain't going back there broke. Eu nu mă întorc înapoi falit. I never told you something, Nu ți-am spus ceva. but I spent a lot of my life in jail. Mi-am petrecut mult din viața mea în închisoare. Am bănuit eu. Bum rap. They gave me
10 years. M-au condamnat pe 10 ani prima dată. Well, once Și apoi, you've been in jail, odată ajuns în închisoare, e greu să nu te întorci. O să reușim noi, Samson, ai să vezi. no more bum and beers. M-am săturat să primesc câte o bere de pomană. Și știi de ce? Want a place of my own. Vreau și eu să am o căsuță a mea. You know, a place with some life. Să duc o viață adevărată. Comes in who's down in his luck. I can show him some respect. Să am pe cineva pe care să respect. Make him feel he's got a home. Samson's bar. Ce zici? Eventual chiar și barul lui Samson. Ai ceva împotrivă? Nu, nu. Something like that. E o idee. Hey, Samson! Samson, vii să mă ajuți? What? You gotta do it. Yes, I know how to do it. Știi cum se face? Just make sure it's secure. Da. All right. Termină. Don't, Kitty. Nu, Kitty. Cum de-ai știut că eu sunt? I knew. Am știut. I sensed it. I've seen you. Am simțit. It has to be strictly business between you and me. Ceea ce e între noi e doar o legătură de afaceri. Bine. Afaceri atunci. I'm doing most of the work around here. Eu fac cam toată treaba. Vreau și o parte a mea. Dar ne-am înțeles odată. Money, you'll get the rest when you get back home. Jumate din bani ți i-am dat, restul când ne întoarcem acasă. I'm not diving unless I get a share. Eu nu mă mai scufund dacă n-am și o cotă parte. Ăsta e șantaj și n-am să-l înghit. Send Samson down to my place in the morning. Atunci, mâine lăsăm pe Samson să se scufunde în locul meu. How much do you want? Cât vrei. I'm not greedy. Eu nu-s lacom. We have no choice. N-avem de ales. It's only 5% of our share. Nu cere decât 5%. I didn't. Samson n-are nimic împotrivă. For you, Eu am. he's after the gold. E tipul te vrea pe tine, vrea aurul, așa încât nu obține nimic din partea mea. Your share. Care partea ta?
Partea ta, partea mea, e partea noastră. A noastră? Eventual noi doi și cu Kitty. Nu, totul să fie separat. Separat? Foarte bine. You're with me. You are going to stay in here. Rămâi aici cu mine. Păi, dracu. What are you doing out there on deck with Keating? De ce să cauți tu acolo pe punte cu Keating? Dar nu facem nimic. I don't trust either one of you. N-am încredere în niciunul dintre voi. What happened? Ce s-a întâmplat? We're out of reach. Ne-am izbit de stânci. The anchor, I'll back us off. Get it out! Hai, ridică ancora. Okay, we're all clear. Shut her off. E în regulă acum. It's your job. You were supposed to secure the anchor. Tu trebuia să asiguri ancora, era treaba ta. Nu e vina nimănui. Go back in one piece. I'm turning around. Oricum, ne întoarcem. Don't you understand? It's like hunting for a mule. Chiar nu înțelegi? N-are rost. Get yourself another boat. Eu nu renunț, domnule. N-ai decât să-ți găsești alt vas atunci. Ce faci? Laura, Laura! I'm going after her. Me too. mă duc după ea. Vin și eu.
aurul. What do you mean you can't get to it? Cum adică n-ați putut ajunge până la el? Feel great. Nu, n-am reușit să ajungem pentru că erau niște gratii de fier. Ar fi trebuit să avem un aparat special de tăiat sub apă. N-avem bani. Am putea cumpăra cu avansul dat de Laura. Dar nu pentru 10%. Any more of my share. Oricum mai mult nu obții. Aurul nu-ți folosește la nimic dacă nu poți ajunge până la el. Vreau o parte egală. Fără mine. You'll get 25%. Deci, Comes out of my half. Wait a minute, Dawson. de 25%, nu? There's no gold without it. Avem nevoie de Katie. Fără el nu putem ajunge la aur. All be equal. Împărțim totul în mod egal. Hai. Partners. Să avem părți egale, toți. Well, all right. Bine. You take care of this? Come on, you won't be here when you come back. Crezi că ești în stare să ai grijă de asta? Cât de departe sunt magazinele de aici? Cam la vreo jumătate de milă. Come on, let's get the equipment and I'll buy everybody a drink. Hai să cumpărăm aparatura și după aia vă fac cinste cu ceva de băut. Așa da. Hai că nu-i rău deloc. O să am onoarea? Hey, look at them. Some dancers, huh? Uite-te la ei ce dansatori grozavi sunt. So you got everything you want. E, acum ai tot ceea ce-ți doreai. În clipa asta, da. Equal share. Deci, părți egale. Da, chiar și asta. Maybe have a dance. Ce zici de un dans, păpușico? Please. Vă rog. Come on, Chris. You have too much to drink. Hai, Grace, ai băut prea mult. Ia, lasă-mă în pace. Hai să dansăm. Let's dance. Hai să dansăm. Money doesn't matter. Banii nu contează. Pentru mine numai tu contezi. I would never hurt you. You know that, don't you? Ce bine că eu Want things to be right. nu vreau să-ți fac niciun rău, dar eu vreau ca lucrurile să fie bine între noi. Complici lucrurile inutil. Stai aici, da? Barman? Faci cinste pentru toată lumea, inclusiv pentru prietenul meu. Și am să fiu bun cu tine. Hai să vezi. All you gotta do is tell me and it's yours. După ce mă avea aurul, doar să-mi spui și îți ofer orice. Eu sunt șeful, eu mă ocup de bani. De ce, n-ai încredere în mine? Ia, lasă-o în pace.
Gata. Plecăm. Dacă te mai apropii de ea, te omor. Și cu el ce face? Trezește-l. Eu? Înainte nu era așa. Era cel mai bun prieten al meu. Vorbeam adesea noaptea întreagă. Niciodată nu m-am simțit mai apropiată de cineva. Ciudat. El a crescut într-o familie bogată, eu într-una săracă și totuși amândoi am avut copilării nefericite. Oare merită aurul ăsta? Uneori mi-aș dori să ne urcăm în barcă, să ne întoarcem la Key West și să uităm totul. Și să mă întorc la cafenea. Mai ții minte când te-am văzut prima dată dincolo de Teșghea? Eu încercam să evadez. Te rog, nu. Nu. Friend, you are looking at a man Prietene, about to become ai în fața ta very, very rich. Time to go. un tip care va deveni foarte, foarte bogat. Ești beat mort. Hai. A couple days, I could buy out this whole town. Peste câteva zile am să pot cumpăra cu totul orașul ăsta. N-are niciun ban, a băut prea mult. Hai să plecăm de aici. Vorbești prea mult. Da, da, nu le-am spus ce pescuim și unde. Hai să plecăm de aici. My father says he's going to cut me off. I'm going to show him. O să-l învăț minte și pe taică-mi care a vrut să mă dezmoștenească. Don't let her make you crazy, son. Asta ca să te înnebunească pe tine.
Ce să spun, sunt cu miile acolo, dar știu prea bine. Doamne, sunt atât de grele că nu știu dacă am să pot să le ridic. Așteaptă. Ia pune în asta. No, 6? 9, 7. Laura, poftim, uite pianul tău. Vrei să nu fie unul dezacordat. Va fi unul alb și cu coadă. Și vreau să călătoresc la Londra, la Paris. Asta știți pentru ce sunt? Pentru limuzina mea. Te și văd într-o limuzină. O să am șofer, eu stau în spate. Un trabuc în gură. Și vreau să cumpăr de la New York covoare. Acelea în care e o plăcere să te afunzi cu piciorul și apoi vase întregi cu flori. Deci, eu vreau o cameră de hotel, o cameră mare de tot un apartament, chiar și o baie fierbinte aș face. O să fim milionari. Păi suntem deja milionari. O să fim și multimilionari. Știi, de mi-ar vedea tata acum. Zicea că nu o să reușesc niciodată. Când eram în pușcărie și totul părea așa de sinistru, toți mormăiau. Eu nu mai aveam pe lumea asta decât visele mele. Asta m-a făcut să supraviețuiesc. Și asta e chiar mai frumos decât în visele mele. Ce-i cu tine? Ce-ai pățit? Ei, nu te agita, nici chiar așa. O clipă m-am gândit că am să mor. V-ați gândit și voi, nu-i așa? Nu mai sperați zadarnic. Nu scăpați voi așa ușor de mine. Samson's okay. I checked on him. Samson și-a revenit. Am fost pe la el. Nici nu te mai uiți la mine? I can't. Nu pot. But I want to get Chris riled up. Nu vreau să-l enervez pe Chris. Tell him about it. Look, I'm not going to pretend. Eu nu vreau să mă prefac. Vreau să fie a mea. I did last night. Ca aseară.
One of you is a damned thief. Unul dintre voi e un hoț. Ce tot spui? A bar's missing. A dispărut un lingou. Nu niciun hoț aici. Is that true? Zău? Well, that's good to know, Keating. I had a feeling you like to steal things. Isn't that right, Laura? Mai ales că tu ai obiceiul să furi. Counted wrong. Păi că am numărat greșit. 90? 96. He's right. Da, așa e. Lipsește un lingou. He was up there alone. Tu ai coborât singur. Puteai să-l Why would furi. I tell you one was missing? Și de ce v-aș fi spus că lipsește unul? When we found out ourselves. Ca să te știi acoperiți, să nu descoperim singuri. Well, somebody did. N-am luat lingoul ăsta, totuși cineva l-a luat. I want my share now. The rest of you can do what you want. Eu îmi vreau partea chiar acum, restul treaba voastră. I'm hiding mine. Bun, Yeah, maybe that's the only way. poate că e singura cale asta. Everybody can look out for their own, huh? Fiecare să-și vadă de partea lui. I got one, Deci, 1, 2, 3, 5. Cum merge pescuitul? Nu prea grozav. Nu mușcă. Unde sunt prietenii? Nothing, below it. Too much rum. Dorm. Au băut prea mult rom. I'm always around. Hai trec eu pe aici. Stay away, that's all. E mai bine să nu mai treci. Only a mug. Lasă-ne în pace. What was all that about? Ce-a fost asta? Ate for the barn last night. Was snooping around here. Maimuțul ăla din bar de aseară ne dă târcoale. Crezi că bănuiește ceva? Da. Stop it, you're dead. Nu mișca. Știu eu ce intenționezi. Ce-ai nebunit? Te împușc. Oh, so this is where you've hidden your stash, huh? Deci aici ți-ai ascuns partea ta? Chris? Cred că l-am găsit pe hoțul nostru. I dropped my luggage Mișcă. over there. That's all I want. Vreau să-mi iau lucrurile de aici. If you're lying, Să vedem. You're dead. Dacă minți, ești mort. you're lucky. Ai avut noroc de data asta. Get down below, all of you. Duceți-vă jos cu toții. Stop spying on me. Și nu mă mai spionați atâta.
happening to us? Dar oare ce se întâmplă cu noi? Pleacă. He's up there. E walking sus. back and forth, guarding his gold. Își păzește aurul, se învârte ca un leu în cușcă. Are you afraid to go to sleep too? Afraid somebody might take something? Ți-e frică să te culci și să nu cumva să te prade careva? Anyway, Poate că și eu simt același lucru. I'm so afraid somebody might take what's mine. Mi-e atât de frică să nu-mi ia cineva ceea ce îmi aparține. I don't know who I can trust in. N-ai încredere în mine? Tocmai asta e, nu mai știu în cine să am încredere. But it turns out I didn't even know who he was. Vezi, în Chris am avut mare încredere și am constatat că e cu totul altfel. That ship could collapse at any second. There's still a lot more. Oricând se poate dărâma corabia peste noi, încă mai sunt acolo lingol de aur. Și ce vrei, să mori acolo? Say we risk it one more time. Mai riscăm o dată și gata. Go off tonight. Atunci trebuie să coborâm în noaptea asta. Take the rope! We're coming aboard! Ahead you are! Prindeți frânghia asta. Urcăm la bord. Pe dracu. Mai repede. Look around it.
Stai să te leg. Să o ștergem de aici. N-are rost, și așa pleacă. And they're not coming back. N-au să se mai întoarcă niciodată. Let's get the rest of our gold. Să ne luăm și restul aurului. Trebuie să o ștergem de aici imediat. Mă simt de parcă aș fi pe moarte. You'll be just fine, Samson. Ai să te faci bine, Samson. Doctor soon. Ajungem la doctor curând. De câte ori sunt pe aproape de aur, se întâmplă ceva. Nu pleca. Nu încă. Mi-e frică. Mi-e frică rău de tot. Nu știu ce e cu motorul. De la baterie trebuie să fie. Lui Samson e tot mai rău. S-a infectat rana. Are nevoie de un doctor. E prea primejdios să oprim acum. Atunci îl duc eu. Cum? Pleacă cu bărcuța, iar noi rămânem aici. Te păzesc pe tine și aurul. Ușurel. We'll be back tomorrow. Mâine ne întoarcem. Dacă vrei totuși să o ștergi, să știi că n-ai nicio șansă. Asta o iau cu mine. Îmi pare rău că nu pot veni cu tine. Trebuie să fii aici. Cu ochii pe el și... Look, I've never been any good with words. Eu nu mă pricep la vorbe, da. But you know how I feel about you. Dar știi care sunt sentimentele mele față de tine? Funny. Ciudat. Yeah, what is? Ce? Laura and Samson leaving us here alone? Laura și Samson să ne lase aici singuri. Nu înțeleg. I know where they hid their gold. Eu știu unde au ascuns aurul. Am fost cu ochii pe ei. You can't go anywhere until they get back. Oricum nu putem pleca nicăieri până nu se întorc. It'll take some work, but I'll figure out a way to steer this thing. Există posibilități de a porni. Ce zici? Facem totul jumătate? Auzi, ești un tip infect. Josnic. Nu știi că n-am nevoie să mi-acorzi permisiunea. Did you honestly think I didn't know what was going on? Crezi că nu mi-am dat seama ce se întâmplă între tine și Laura? Maybe she only looked where it was convenient.
Maybe she was just using you to protect her share of the gold. Poate că de fapt se folosează de tine ca să-i păzești mai bine partea ei de aur. You and Laura can live happily ever after N-ai decât să mă împuci until the next guy comes along. și o să trăiești fericit cu Laura până când apare un alt tip. About you when she's got all that money. Când o avea toți banii, crezi că o să-i mai pese de tine? Te înșeli. Gata, ajunge. Head up to the bow. Mișcă. Your turn, Keating. E rândul tău. On deck. Treci pe punte. Self-defense. You went crazy and there was nothing I could do. Am simțit că nebunesc. Știi ce o să spun? Că a fost totul în legitimă apărare. Că ți-ai pierdut mințile și m-ai atacat. Mișcă. N-ai să scapi. Come on. Hai, hai, hai. Come on. Use your head. Fii logic. Mișcă. We're back! Ne-am întors. Sam! Samson's gonna be all right. Samson o să se facă bine. Hi. Bună. Hai, ajută-ne. Back. You're looking a lot better. Bun venit, arăți mult mai bine, Samson. Medicine. I-a dat doctorul niște medicamente. Starving. I'm gonna have cookies and eggs. Bănuiesc că e mor de foame. Mă duc să fac niște ouă. Da, unde e? Dan, It wasn't my fault, Laura. să știi că n-a fost vina mea. Ce? I told him not to go in the water, but Eu i-am spus să nu coboare, dar nu, el n-a vrut. A vrut să se mai scufunde odată. What are you talking about? Ce vrei să spui? Dad! We're back! Ben, ne-am întors. You answer me, please! Unde ești? Te rog, răspunde-mi. Unde e? Unde e? wanted to take a swim. I told him the waters are full of sharks, but Eu i-am spus că e plin de rechine aici, n-a vrut să mă asculte. the water was red with Dacă ai ști cât sânge a curs, apa era roșie. Ben, unde ești? Răspundem. Criminalule ce ești? Da, așa e, l-am omorât. Și să știi că am să te omor și pe tine și am să-l omor și pe bătrân, înțelegi? Ai priceput?
tare toată povestea asta. Trail the gold underneath the boat, sail it past the Coast Guard, and they're never gonna know. Nu o să afle nimeni nimic în felul ăsta, înțelegi? Și nici măcar paza de coastă. Lasă-mă în pace. Dacă nu vrei să mă ajuți... We're next, Samson. Acum e rândul nostru, Samson. Mai bine sărac și în viață. O să ne omoare. Trebuie să o ștergem. Așa, hoților. V-am prins. De ce te-ai apucat? N-am luat nimic. Aurul ți aparține. Lasă-ne să plecăm. A, vă duceți la paza de coastă, nu? Și o să îi spuneți de Kitty, nu? Nu, promit. Poți să iei tot aurul. Nu ne trebuie nimic. Deja am totul, nu? Treceți în bărcuță. Hai. Chris. Aruncați în apă, da, canistra. Și vâslele. Dezlegați frânghia. Ce te-a apucat? Știi bine că o să murim aici. Cândva doar am fost împreună, nu? Nu mai are nicio importanță pentru tine? De-aia îți mai acord o șansă. Nobody's gonna stop me! Nimeni nu o să mă poată opri. Nimeni. Acum tot aurul e al meu. Nu, n-am să mă gândesc la asta. Deci a fost un accident. Nu există niciun fel de dovezi de altfel. Da. O merita din plin, de altfel. Hey, Mr. Baker! Can you come out here a minute? Domnule Baker, nu vrei să vii puțin încoace? Imediat, auzi? Întotdeauna ai avut ce avea cu mine, domnule Baker. Vezi că te-ai înșelat? Și oricum tata mă sprijine și mă scoate din orice încurcătură. Laura!
Din golul care dispăruse. Era ce bun. What are you up to, Barnes? Ce mai pui la cale, Barnes? I'm just getting things ready for the bakers, sir. Tocmai pregăteam pentru familia Bakers. Reported this boat stolen. Serios, ei au raportat că a fost furat vasul. Cum să fie furat? E aici? I was taking it for a little shakedown cruise. Am mers într-o mică croazieră, dar unde ți-e prietena? They left. Și unde-s ceilalți? I'm taking you in. Hai, Let's start the engine. The battery's dead. pornește motorul imediat. Nu știu, are ceva bateria, nu mai pornește. Bring me those jumper cables. Aduceți cablurile încoace. Hey! Samson, ia uite. Aici, aici. Ajutor, ajutor. Paza de coastă. You think Barnes killed Kitty? Barnes l-a omorât pe Kitty? Da. Parcă îi luase Dumnezeu mințile. Really happened anyway. Oricum nu știe nimeni ce s-a întâmplat cu adevărat. But I never figured anything like this. M-am gândit că Barnes poate să ajungă chiar și criminal. El se tot întreabă ce s-a întâmplat, de fapt. Și ce s-a întâmplat, Samson? Ce s-a întâmplat cu noi toți? Nu știu. Zău că nu știu. Poftim. Asta e pentru tine. Again, almost. Perfect. And shining. E absolut desăvârșit. Strălucește și mai e mult alt aur care te așteaptă. Nu. Costă mult prea mult aurul ăsta. I don't want it. You take it. Nu vreau lingoul, ia-l. Go to the place and open a Samson's bar. Ai putea să deschizi un bar la Samson. I want you to take this, and I want you to buy a ticket to one of them No. faraway places. Vreau să-l iei tu și să călătorești acolo, în locul ăla îndepărtate, unde îți doreai așa de mult. There'll be a piano waiting for you. Și nu uita, oricând un pian e gata, te așteaptă. Totul e cu putință.